și domnilor, continuăm spectacolul nostru de gală cu formația Divicii din Algeria. Ei se află pentru prima dată la Bistrița și aseară i-ați putut observa aici pe scena Festivalul Internațional de Folclor Nunta Zamfirei. Doamnă și domnilor, pentru bistrițeni din îndepărtata Africa, Algeria!
Mulțumim grupului din Algeria, aplauze pentru ele, mulțumim și vrem să le înmânăm în numele organizatorilor, de asemenea distincția festivalului, albumul Nunta Zamfire și câteva atenții pe care le dorim pentru efortul pe care l-au făcut de a ajunge până aici, stimați spectatori. Algeria și Bistrița e o distanță mare, merită aplauze din plin pentru efortul lor.